Este un nou episod din Sniper Killer 3D2. Deci asta este pușca mea. O să nu putem să luăm nimic, așa că haideți să începem jocul. Ratat. Hai, fuck you. Uite, bă, da. Doamne, acum știți. Ai, nebunii mei. What the fuck? Am murit. Of, ce mă nervează căcaturile astea. Oh, fuck you. What? Bă, uite că am pistol. Nu-l văd. What? Naiba, că nu-l văd. Asta-i treaba. Uite pe fraie, bă. Doamne ajută. Puteți asta să fie mai lung decât celălalt. What? Cum am luat? Oai, băi. Da, 400 trebuie să dau. Bă, sunteți de bună, pot să-l iau pe ăsta. Uite, bă. Nu mai pot să dau nici cu bomba, bă. Da, mor. Aici. Eu că stai aici. Dar nu mai schimba, măi, doamne. Mor. What the fuck? Hei. Știți voi că și vouă, cred că vă pare. What? Deja? What? Ați mort, bă! Unii mei! Da, bă, că l-am mort pe ăla de aici! Uite-l! Nu știu cum mai sunt, dar nu știu unde. Uite, bă, pe fraier! O, bă, am mers!
Scuzați-mă, sunt un pic răcit. Cam tușesc. What? Nu l-am luat. Ce porcărie, bă! Aaaa! Fuck. Căcaturi mi apară, băi. Cam atât cu episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, lăsați un like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!